Felicitări! Sunteți antrenorul celei mai în formă echipe din campionat în ultimele 6 etape. Da, și mă bucur, sunt mândru de elevii mei. Meci greu cum ne așteptam. N-am avut foarte multe realizări, dar așa din punct de vedere ca organizare, eu zic că am stat foarte bine, nu le-am dat posibilitatea să-și creeze ocazii, vorbesc mai ales în prima repriză. Țin să felicit cei doi fundași centrali care impecabil au jucat, plus Florin în spate, dar așa în general toată echipa. Din punct de vedere defensiv am stat foarte bine. Problemele care le-am avut, că foarte multe mingi înapoi, adică n-am avut curaj. De câte ori și Mico și Eric, care au luat acțiuni individuală, le-am creat probleme. Dar e a patra șansă și pe care noi n-am ratat-o și chiar mă bucur și felicit că venim de departe. Deci o echipă care practic s-a format din vară, cu foarte mulți jucători, și români și străini, am fost criticat, lumea deja ne vedeau retrogradați, dar uitați, cu muncă, cu sacrificii, cu perseverență, zi de zi, am ajuns pe locul 6, dar suntem pe 6, cred, nu? La egalitate cu Hermannstadt. Nu mai știu direct. Păi da, dar meciul direct este mai bun. Suntem mai bun și cu Hermannstadt, suntem mai bun și cu Cluj, contra Clujului și cine mai e pe acolo pe lângă noi? Sepsi, nu Sepsi, se pune? Și la fel. Da. Meci direct, da? Vorbesc de meciul direct. Felicitări. Asta contează, da. E bine, facem o poză și sper să rămânem acolo. Da, n-o să fie vreau greu. Să vă întreb, da. Jucătorii au un contracte prime de play-off? A, nu știu, că obiectivul nostru nu era păi de da, play-off, da, dar eu sunt faceți? Sigur că conducerea și domnul Meza nu va rămâne dator. Vreau să felicit și să le mulțumesc suporterilor că astăzi, incredibil, au fost alături de echipă. Cred că nici asta nu e întâmplător, adică forma asta vine și când reveniți la tot orașul a simțit că e un moment, adică prea multe am pierdut, la cu Galațiu, cu acasă cu Botoșanu, am mai avut, nu știu, încă un meci, acum chiar sunt un pic... Și noi n-am profitat, dar astăzi toți împreună, toți au fost pozitivi, asta chiar ne-a ajutat foarte mult. Că am avut și perioade în care noi n-am fost, am suferit, trebuie să recunoaștem, mai ales repriza a doua am suferit. Mulțumesc sponsorului nostru, Pizza Five, că a fost alături și ei în continuare alături de noi. Și în afară că ne dă pizza aia bună. Să primele de în afară că ne dă pizza aia bună, mai dă și câte o primă, da? Împreună eu sunt sigur că aici putem să facem lucruri frumoase. Nu trebuie să ne mulțumim, mai sunt 3 meciuri, toate grele și șansa noastră și trebuie să profităm. Aveți foarte multă experiență. Astăzi ați fost la meciul, apropo, cu 406 ca antrenor în Liga 1. Vreau să vă întreb cum se gestionează situația asta, pentru că știți câteodată și dacă se gândește lumea prea mult la play-off, pentru că eu pe cine am întrebat aici, toată lumea deja vă bateți la cupele europene, deci deja nu mai... Trebuie să fim realiști. De-aia v-am și zis felul cum s-a format echipa asta, dar suntem acolo, avem șansa noastră, deci cu toate echipele care și-au propus play-off, că noi nu ne-am propus play-off, deci cu toate echipele care am jucat, nu au fost cu nimic peste noi. Și anul acesta, în afară de primul meci în care clar că noi n-am avut o pregătire cum ne-am fi dorit și din cauza timpului, restul eu cred că jucătorii și ca echipă așa am arătat bine. O ultimă întrebare, mă rog. Vreau să nominalizez un tânăr jucător, Cristi Mihai, care a crescut Mihai, enorm. Este doar părerea mea, nu știu dacă și numai Mihai și ceilalți și Rare sunt. Aici e o pepinieră foarte bună. Foarte bună. De-aia și-am făcut un apel și la autoritățile locale să le creăm condiții mult mai bune decât au până acum și sunt sigur că și alți jucători vor veni. Mihai, șapo pentru el, un jucător care anul trecut juca la Pecica zic bine, da, Liga 3-a și acum e șef la mijlocul terenului. Când el joacă bine, joacă și echipa. Cu toate că a făcut vreo două dribling-uri pe acolo, pe la 16 metri, el uită, dar va primi o pălmuță de la mine. El uită că la meciul cu Botoșani, tot așa a vrut să dribleze și bing-bong, 2-1, cred. Da? Mulțumesc! Mulțumesc și eu!